După un prim cantonament în țară, la Poiana Brașov, vicecampioana României, Astra Giurgiu, pleacă miercuri într-un stagiu de pregătire de 2 săptămâni în nordul Italiei, la Cogolo. Echipa va fi cazată la un hotel de 4 stele. Dacă prima parte a cantonamentelor va fi al antrenamentelor, giurgiuvenii vor evolua în primul amical din această vară împotriva celor de la Bayern München. În ciuda faptului că trupei bavareze antrenate de Pep Guardiola îi vor lipsi cei mai buni jucători prezenți la campionatul mondial sau care sunt încă în vacanță, partida de pe 1 iulie se anunță una interesantă. Până la Supercupa cu Steaua, programată la 11 iulie pe Arena Națională, Astra va mai susține alte 2 jocuri de pregătire în Italia, pe 3 iulie cu FC Sion și pe 7 iulie cu FC Luzern, ambele formații evoluând în prima ligă elvețiană. Pe 18 iulie, Astra va afla cu cine va evolua în cel de-al 3-lea tur preliminar al Ligii Europa, printre posibilele adversare numărându-se Lyon, Real Sociedad, AC Torino, PSV Eindhoven sau Dinamo Moscova. Tot pe 18 iulie, giurgiuvenii vor evolua noua competiție organizată de LPF, Cupa Ligii.